Echiparea omului Sconx începe. Iată, Merge? Bă, stai bă. Bă, stai să spunem ceva. Ce să pui? Să se vadă coada mai calmă. Bă, ia-o. Imediat vom începe să urmărim copilul Sconx, omul Sconx. Iată unde se ascunde omul Sconx. Omul Sconx se află în gunoi. Iată, locuitorii sunt speriați. Iată-i. Omul Sconx va ieși din gunoi. Să nu ne ataci, omule Sconx. Iată, după ce omul Sconx ne-a speriat de moarte, ne vom lua inima în dinți și vom merge după acest om, omul Sconx. Aici nu este niciun om Sconx. Iată, nu este omul Sconx nici în gunoi. Iată, acesta pare a fi bârlogul omului Sconx. Oh, nu! Omul Sconx doarme, omul Sconx ca un boschetar doarme. Este omul Sconx. Oh, nu! Oh, nu! Ne va ataca! Oh, nu! Ce atac surprinzător! Să-l urmărim, să-l urmărim! Stai mai ușor! Omul Sconx! Omul Sconx alergă! Omul Sconx! Omul Sconx va pre... Bă, vezi că ăștia sunt pe în curte, mă. Iată copilul. Iată. Vai, pute îngrozitor de urât. Miroase a caca-maca-caca. Băi, vezi că... Bă, ți-a căzut coada, omule Sconx. Omul Sconx nu mai are coadă. Da, ia râdea. I-a căzut coada. Să vedem ce va face. A rămas fără coadă. Bagă-ți hârtia aia în curmă. Mie îmi spui. Iată, omul Sconx. Omul Sconx. Rămâne în crugol omul Sconx. Du-te peste Seba. Bă, aruncă-te în gunoi să mor tu. Omule Sconx. Iată, intră în propriul bârlog. Iată, și-a făcut un număr de magie. În ce hal se bășește de omul Sconx? Mă dor ochii de cât s-a bășit. Este un miros groaznic de frumos. Și îi pârâie curul. Să vedem unde se va duce acest om Sconx. Om Sconx. Se îndreaptă spre Calamanciuc și... Vai! Du-te la Vijay să mor tu. Uite-l acolo pe bancă. Haide, haide, spre Vijay. Bagă în deasă în cur. Omul Sconx, iată. S-a bășit omul Sconx. Omul Sconx. Oh! Ce șut în funduleț. Omul Sconx se va răzbuna. Omul Sconx va mânca arici. Omul Sconx se va sui în copac. Sui-se în copac. Gata, mă?